și bine ați venit cu noi în Maroc. Un nou vlog de data aceasta din Maroc. Vă vom povesti cum puteți ajunge aici, ca și în celelalte vloguri. Ce să faceți? Cum să plătiți sau să nu Informații plătiți. utile, da. Hai să mergem să vă arătăm puțin și să vă povestim despre Maroc. Cum ajungi în Maroc? În Africa, cel mai probabil vei ajunge Cu avionul. sau dacă vii din Spania, poți ajunge cu feribotul, cu bacul în Tanger. Noi am zburat pe Marrakech, unul dintre aeroporturile principale din Maroc. Da, noi venim din partea de vest a țării, noi am luat un avion din Budapesta. Pe noi ne-a costat pentru toți trei un zbor 450 de euro dus întors în octombrie, în perioada vacanței copiilor. Probabil că puteți găsi și mai ieftin. Odată ajunși în Maroc pe aeroport, veți putea găsi, după cum vedeți în imagini, principalele firme de la care vă puteți achiziționa internetul. Marocul nefiind în Uniunea Europeană, tarifele, dacă mergem cu abonamentele de la noi din țară, sunt mari. Așa că sfatul meu este, dacă aveți nevoie, chiar de la aterizare, să aveți internet, să vă luați un eSIM, cum am procedat și eu aici, l-am cumpărat online, și un eSIM cu 15 GB de internet m-a costat undeva la 50 și ceva de lei. Sau când ajungeți în aeroport, înainte de a ieși, vă cumpărați un card SIM sau un eSIM, vă achiziționați direct din terminal. Moneda națională este dirhamul marocan. Valoarea lui pentru un euro este aproximativ de 10 dirhami. La leu ar însemna că un leu este cam 2 dirhami. Încep cu moneda națională pentru că urmează să vă spunem mai multe prețuri pe parcursul acestui vlog. Cel mai bine ar fi să aveți, dacă în alte vloguri v-am spus că puteți plăti peste tot cu cardul, aici după primele 3-4 zile nu este chiar așa, veți avea nevoie de dirhami. Există o bancă, cel puțin așa am citit noi și am descoperit, care nu percepe comisiuni pentru retragerea de numerar, de dirhami. Vă spunem în descriere sau ne întrebați și vă scriem în coment că poate se răzgândește și o să perceapă taxe după aceea. În piețele lor, cu siguranță nu veți putea plăti cu cardul. În restaurantele și în zonele turistice veți putea plăti cu cardul. În benzinării, în anumite hoteluri se poate plăti cu cardul. Dar în rest veți avea nevoie de dirhami. Când să veniți în Maroc? Probabil mai puțin în timpul verii toride. Extra sezon înseamnă lunile noiembrie până în mai-iunie. Am citit că cel mai propice ar fi să vii în aprilie la sfârșit, da, la început de mai. Pentru că probabil atunci vei găsi și cazări mai ieftine, nu atât de aglomerat, pentru că Marocul în ultimul timp este o țară din ce în ce mai vizitată. Temperaturile în perioada
spre exemplu, acum vacanței copiilor este undeva între 25-30 de grade în timpul zilei și 15-18 noaptea. Dacă vă uitați puțin acum la ceea ce vă pun în filmare, ploaia asta am prins-o în Maroc. Am avut ocazia să prindem și o ploaie timp de 150 de kilometri. Se întâmplă mai rar, dar se mai întâmplă și Se aici. poate întâmpla. Deci dacă vreți să veniți în Maroc în octombrie-noiembrie, cu siguranță puteți veni și puteți face și baie. Dacă vă ține pielea și aveți puțin pielea mai groasă sau mai tăbăcită. Da, corect. Temperatura oceanului este în jur de 19-20 de grade, poate într-un an mai călduros 21 de grade în partea sudică a Marocului. Mai este un amănunt pe care să precizăm faptul că aici zona de coastă este cu valuri, adică nu în orice loc te poți îmbăia. Aviz celor împătimiți de surf sau sporturi de apă, Marocul este un loc foarte potrivit. În excursia noastră din Maroc am văzut în mai multe locuri surfiști. Deci, poate fi o destinație pentru voi. Din Oceanul Atlantic au ieșit 3 pește mici. Unul cam îmbrăcat. Transportul prin Maroc. Noi am optat să ne închiriem o mașină. Ne-a costat 70 de euro pentru o săptămână. Ne-am închiriat o mașină mică. Am primit un Geely cu cutie automată. Acum, vis-a-vis de condusul în Maroc, vreau să vă spun că este puțin haotic. Poate, pentru a avea o vacanță reușită, poate ar fi bine să alegeți transportul în comun. Am văzut că sunt trenuri care arată foarte bine, autobuze care circulă între principal locuri turistice. Vis-a-vis de condus, vedeți și în imagini, este haotic. Partea asta nu o să o traduc, dar ei nu cred că folosesc oglinzile nici laterale, nici retrovizoare, iar semnalizarea de foarte multe ori este opțională sau o lasă pornită. Cred că folosesc butonul de semnalizare ca să dea fază lungă pe autostradă. Sunt autostrăzi, mai multe decât avem noi, chiar și prin munți, după cum vedeți în imagini. Este opțiunea voastră cum alegeți să vă deplasați în Maroc. O să vă las un review la finalul videoului vis-a-vis de firma de la care am închiriat noi, să vedem cum se comportă la final. Parcările în locurile turistice sunt cu plată, de exemplu în Medina din Marrakech, toate parcările sunt cu plată. În Fes nu se poate intra cu mașina. În rest sunt destul de multe parcări publice, gratuite. Ei vor fi tentați, sunt tot felul de oameni binevoitori care pentru 1, 2, 5 dirhami vă vor ajuta să parcați. Nu este obligatoriu să le dați bani. Cazările în Maroc, o să vă spun în primul rând despre prețuri. Depinde de perioada în care veniți. În full sezon probabil. E puțin mai scump? Cum suntem noi acum puțin în extra sezon, cazările sunt mai ieftine. În general, prețuri mult mai mici decât în Europa. Spre exemplu, noi pentru 3 persoane am plătit la un apartament în care până la urmă am intrat 7, așa era gașca cu care am venit. A fost 70 de euro pentru o noapte, dar Trebuie precizat poate că multe dintre apartamentele lor sunt cu 2-3 dormitoare. pe bogăție făcute. Pentru o experiență deosebită, vă recomandăm să vă cazați într-un riad. Ce este un riad? O chestie care se face să ducească chilian, nu glumesc. Este o clădire, o casă, cum este cea în care ne filmăm, care are cam 800 de ani, din cadrul unei medine. Vă recomandăm, dacă tot veți vizita, cea mai veche, cea mai mare medină din lume este în Fez. Vă arătăm câteva imagini cu riadul în care ne-am cazat noi. Prețurile sunt tot ca și la un apartament. E deosebită, dacă vreți să mă întrebați, da, are și toaletă, chiar dacă are 800 de ani și nu e în fundul curții.
și este o toaletă normală cu duș, Da, vă arătăm în imagini. Da, încercați să vă cazați într-un riad pentru o experiență deosebită în Maroc. Mâncarea în Maroc ca în orice țară, ca în majoritatea țărilor arabe, au foarte multe condimente, mâncare foarte bună, prețurile, dacă este să comparăm cu Europa, sunt mult mai mici. O salată costă 3 euro, mâncare tradițională, celebrele tajine, undeva între 6 și 10 euro. 6 euro tajinele cu legume, 10 euro fructele de mare. Găsiți mâncare europeană în principalele locații. Pizza, burgeri. Da, găsiți burger, găsiți pizza. Taco. Eu zic că veți găsi unde să mâncați. Pe partea de street food, prețurile sunt mult mai mici. După cum v-am spus, veți avea nevoie de dirhami. În multe dintre restaurantele din zonele turistice se poate plăti cu cardul. Dar în piețe, dacă vreți să mâncați street food, numai cu dirham și prețurile sunt mult mai mici. Adică puteți să luați un felul 2 de pe stradă de la Tarabe cu 2-3 euro. Așa că enjoy mâncarea marocană. Limbile oficiale sunt Araba și berbera, așa că dacă vorbiți arabă și berberă nu veți avea nicio problemă. Nu vă uitați așa la mine, glumesc. Un atu ar fi totuși franceza. Da, se vorbește franceză în zonele turistice, Fez, Marrakech, Agadir. Agadir, unde suntem noi aici, unde este Mamaia lor, zona de plajă foarte cunoscută, se vorbește inclusiv engleză, vă veți înțelege fără absolut niciun fel de problemă. Oricum, sunt foarte ospitalieri, încearcă să te ajute dacă ai avea vreo problemă sau Marocul este o țară sigură, nu vă faceți probleme că vedeți eu știu ce sau auziți nu știu ce informații. Pentru turist este o țară foarte sigură, nu veți avea absolut nicio problemă. Noi după o săptămână petrecută și mai mult de 1000 și ceva de kilometri, după cum v-am spus, nu am întâmpinat absolut nicio problemă. Oamenii sunt foarte primitori, foarte zâmbitori. Nu uitați că este o țară cu religie musulmană, respectați cultura lor și veți fi respectați. Aici la mare puteți în outfit de genul acesta. Dar în rest ar fi preferabil cel puțin femeile să aibă umerii acoperiți și o lungime decentă a unei rochii sau unor pantaloni. Bucurați-vă de Maroc! Am stat o săptămână în Maroc, ne-am plimbat, am făcut 1000 și ceva de kilometri în total. Am vizitat Medine, am vizitat moschei. Dacă aveți întrebări, ne scrieți un coment și vă răspundem cu drag. Vă sfătuim să vizitați Marocul. Dacă ne întrebați pe noi dacă ne-am întoarce, probabil că am venit la mare. În rest și poate să facem un trekking pe muntele Atlas. Pe munții Atlas. Vă mulțumim că v-ați uitat, vă salutăm până la următorul vlog. Salutii!